Bretonela e următoarea pe listă să ne facă bebe, așa că i-am gândit să facem un fel de concurs gender reveal, să votați cine crede că face fetiță și cine crede că Bretonela o să facă băiat. Și următorul pas o să fie, pentru cei care ghicesc sexul măgărușului, în 17 mai, când o să facem petrecerea de ziua măgărușilor și bebele deja o să fie prezent printre noi, o să le dăm posibilitatea tuturor care o vin la eveniment și care o ghicit sexul măgărușului să participe la o tombolă unde premiul cel mare este nașul. Adică câștigătorul are posibilitatea să îl boteze pe ăla micu, că îi măgăruș, că îi fetiță măgărușă și o să fie nașul pe viață a măgărușului. Deci, care vă considerați cu talent la nășit, care vă considerați, puteți să vă uitați și la burta ei dacă credeți că vă dați seama că așa e mai pe dreapta, mai pe stânga și că o să aibă fetiță sau o să aibă băiețel. Aici aveți ocazia să vă dați cu părerea și dacă aveți noroc și ghiciți și dacă mai aveți și încă un pic de noroc și veniți să ne distrăm aici de ziua măgărușilor cu toată familia și sunteți fericitul câștigător a titlului de naș, atunci aveți dreptul să-i puneți nume. Ce să zic, o să trebuiască să ne consultăm, știți că nu putem avea dubluri la nume, dar îs convinsă că o să aveți idei. Deja, nu știu dacă se vede, are puțin țiții, așa, începe să aibă pulpiță. Eu zic că undeva 2-3 săptămâni o să fie printre noi bebele. Așa că, spor la ghicit!